Vreau să vă citesc dintr-o carte, o traducere foarte frumoasă și, de fapt, o cărticică. Abia o cărticică. Și dar are câteva pagini. Vreau că pot să vă arăt, este foarte frumoasă. Am făcut o cutucică de regăt. Dar n-au versuri alese. Mă numește de Lazar Iliescu, 1957, de toate tineretului. Un portret al lui Hrănau. Deci o să fie așa. Dintre poeții germani care au publicul român și-a dăruit interesul și dragostea sa, trebuie să numărăm pe Nicolaus Renau. O dovadă grăitoare este numărul de tălmăciri din opera sa, unele făcute de traducători cu renume care s-au care s-au străduit să-l încetățenească pe acest poet în literatura română. Viața și opera lui Nicolae Renau, pe numele lui adevărat, Nils von Strehe Renau, născut în anul 1902 în Sat, azi Lenau, Haia Mângă Timișoara și mortul 50 într-un ospiciu vienez, prezintă analogii viitoare cu isteza și creația lui Mihail Eminescu, încât pe drept cuvânt acesta a fost denumit fratele de suferința lui Dinau. Analogiile nu sunt numai de ordine exterior, ci se pot urmări în substanța inspirației celor doi poeți. În cazul lui Dinau, ca și în cel al lui Eminescu, istoricii literari burghezi au făcut totul pentru a falsifica adevăratul caracter al creației sale, scoțându-l fiind plan părți de minore, bagatelizând poeziile valoroase, progresiste și revoluționare. Astfel, Renau a fost ocotit timp de un secol poetul întunecat de melancolii, al decepționismului și chiar al pesimismului, pe când în realitate este unul dintre cei mai entuziaști ai postului, ai progresului, unul dintre cei mai hotărâți tribuni în lupta pentru libertate și democrație. În anul care se naște Renau, steaua lui Napoleon, Bonaparte, a celui Napoleon care a fost numit groparul Revoluției franceze și părintele absolutismului european, era în plină și strălucirea ascensiunii. Acum să citim poezii, pentru că asta e. Acest text a fost scris de Alfred Margus Pelbro. În colegia de față, tineri cititori români găsesc adunate cele mai frumoase poezii lirice ale lui Renau. Bun. Ca și Eminescu, Renau a scris poezii erotice și pastele pline de gaze și melodie, fără uneori o umbră abia simțită de melancolie, de o notă prevăzătoare. Bun. Cântec de toamnă. De ce vă duc departe, triști corvi încrâncăriți? Iar în cobita moarte, iar negri turfâriți. Pădurile sunt hâde și cuiburi verzi pustii, poiana nu mai râde, scăldată în bucurie. Din tulbura tăcere pășesc cu ochii goi, mi-e frig și cu durere vă ascult o corb pe voi. Parte pe aici. Simt că și în mădulare e toamnă, abia răzbat cu vreascurile care viața mi l-a dat. Și vreascurile acestea pe vremea au fărăzit cântări care fără veste cu flori au murit. Mi-e scris și clipa morții să-mi duc povara, vai, în toamnă vrerea soții să plângi ce nu mai ai.
Sau corbi îmi spune spate povara să o păstrez și zile întunecate cu ea să luminez. În iarna amintirea pasă mult mai grea, mă îndeamnă parcă firea să zbuc tot dreastul în ea. În deșert. Dragi prieteni, nu-i zadarnic în deșert să ne tutim cu ca nisipul vieții harnic o potecă să croim? În nisip, orice umbră talpa s-ar fi risipit cu hultar frământul scurmă, vântul de și-o înghit. Singur stau în caravane, mii de steaguri fluturând, batem drumul lung și vane, țara liniștii cătând. Sunt un liman ce nu știm pasul, împusit, pustie potrivim și nisipul cald popasul, rece mult, mai mult ne dorim. Pe momentul acela chipul nostru tinde pururi, acolo însetat nisipul lacul meu, ne iubea. Către moarte. Inima îmi de-ar prinde mucegai, dacă flăcările voastre poezie, iubire n-ar mai fi să fie, moarte frânge în trupul ca pe un pai. Fizii mai repede, dă-i zor, cântărețul plaierul tale, cu cenușa simțurilor sale, că nu-mi vreau așa vieții trist, ogor. Seară grea. Sub bolta neagră, plină de grei și tulburi nori, tristă noaptea în grădină, ne preumblăm prin flori. Ce noapte sură, mută, fierbinte, fără stea, pe dragoste, ca dragostea pierdută ce noi încet plângea. Pe ziua cu noapte bună ne-am spus, mi-aș fi dorit să tine pe unul atunci să fi murit. Drumuri triste. Ne dusesem prin pădure, păsări vesele ce zipeau, prin desișuri verzi ușure, topioarele fugeau. Imnul de iubire din toate ramurile auzeam, triști prin codul verde poate, numai noi mai rătăceam. Dar noapte clară, lină, când pe râu ne-am dus vâslind, luna ne privea senină, ochii în apă, oglindind. Toți glumeau îndurerată, doar subțiri iubirea noi simțea, cum cu fiecare lopată și norocul se ducea. Dar unor pe cer și vântul, printre cruci treceau șoptit, când am dus între mormântul ce dormeau de liniștit. Tuțiu, zadarnic, însă triști, fugi ne-am cerut, cei din groapă, fața plânsă, oare nu vor fi văzut? Bun. Acestea sunt primele 6 poezii din cartea domnului Renau, iar acest lector o salut. Amém.